Bună ziua, dragii mei! Bine ați venit la o nouă lecturare cu Cato. Deci astăzi fiind ziua fericirii, da, vom vorbi despre suferință și nefericire. Da, deci tema articolului de azi este legea atracției și suferința, nefericirea, deoarece și pentru că despre fericire se vorbește mult, dar se vorbește mai puțin despre modul în care atragem suferința, nefericirea, da? Deci modul în care, cumva, să zicem că ne blocăm, ne ajungem să nu putem fi fericiți, da? Zicem că nu ne dăm voie să fim fericiți, ca să spunem așa, da? Deci este un lucru la fel de important să vedem din ce cauză nu suntem, să nu putem fi fericiți, la fel de important ca și privirea pe invers, reversul, da? Ce putem face pentru a fi fericiți. Dar problema este că degeaba se tot spune, bun, ce trebuie să faci pentru a fi fericit, dacă ești blocat, să zicem, într-o stare de suferință, de nefericire și nu știi cum să ieși din ea, da? Deci nu poți, dacă nu conștientizezi, da, ceea ce îți aduce, ceea ce îți provoacă, de fapt, suferința și nefericirea, atunci este cumva într-un fel inutil și ineficace să primești îndemnuri, sugestii despre ce ar trebui să faci ca să fii fericit, când tu de fapt nu poți să faci, da? Nu-ți dai seama cum ai alunecat, cum de ești în starea în care suferi și ești nefericit și nu poți să aplici, da, metode tehnici, deoarece în continuare tu ești blocat acolo, nu știi din ce cauză, nu știi cum să ieși și așa mai departe, da? Deci este ca și articolele astea cu îndemnuri, renunță la tot felul de lucruri pentru a fi fericit, da? Și în care nu ți se spune, bun, cum să renunți, dar la acele lucruri se dă liste, renunță la o listă de gânduri, listă de obișnuințe, bun. Dacă renunți, renunți și acest concept de renunțare, da, deci am vorbit în alte videouri despre el, voi mai vorbi în continuare, da, trebuie conștientizate tot felul de aspecte, da, și privind această renunțare, că de fapt o renunțare forțată, da, că încerci să renunți forțat, e gata, de mâine renunț, nu mai fac asta, da, și încerci forțat să faci și de fapt îți provoacă o suferință, nefericire, da, și constați că nu poți, da, nu poți să renunți la acel lucru, da, și dacă nu înțelegi nici de ce ar trebui să renunți la acel lucru, de fapt, care ție, tocmai de aia ai un obicei, o obișnuință care îți aduce, de fapt, niște beneficii, da? Pe de o parte, plus că, să zic, poate să fie ceva disfuncțional de altă parte sau nociv, da? Acel obicei. Da? Dacă nu conștientizezi, da, anumite mecanisme de producere, de atracție, cum ai atras acel obicei, de ce îl ai, de fapt, ce ar trebui să faci, cum ar trebui să-l transformi, de fapt, acel obicei, să zic că e disfuncțional sau aduce anumite aspecte, dacă întrețin ceva disfuncțional, să zicem, în gândirea și comportamentul tău, privind starea de sănătate, da, deci este necesar să avem anumite conștientizări, da, așa, pas cu pas, în care prin ceea ce facem, metode, tehnici utile, da? Exerciții și antrenament, de fapt, ar trebui să transformăm aceste stări, gânduri, atitudini, da? Disfuncționale în ceva funcțional, da? Deci cumva nu e vorba de a tăia ceva brusc, de a renunța brusc, ci de a transforma, de fapt, da? De a reorienta, ca să spunem așa, da? Deci, cât timp, să zic, că avem această căutare a plăcerii, da? Și găsești o plăcere într-un obicei, care poate să fie, pe de o parte îți produce plăcere, dar
creșterea dopaminei, de exemplu, da? Senzația de plăcere, cum e și fumatul, da? Clar, cercetările arată că crește nivelul de dopamină, ai o plăcere, da, în a fuma. Deci renunțând brusc. Asta e ca și cum renunți la o plăcere de-a ta și implicit apare, dacă ești fumător răit, apare sevrajul, da? Care e un fenomen neplăcut, da? Deci simți o mare neplăcere, te chinui, acela organismul cere țigara. Deci sunt tehnici, metode, da? Prin care, să zicem, treptat se poate acționa în așa fel încât să nu-ți produci ție suferință, nefericire și să-ți reorientezi în gândirea și comportamentul. Da? De fapt, merg pe ideea asta de reorientare, da? De orientare. Și asta numai conștientizarea ți-o poate aduce, da? Numai conștientizând cum poți să o faci, de ce trebuie să o faci, cum, când, cum te pregătești, da? Deci toate lucrurile bune și să apar când ești pregătit, nu să le obții, să le pui în practică. Și mai departe. De aceea consider utilă discuția asta despre cum atragem noi de fapt suferința și nefericirea în viața noastră. Și dacă ne uităm în jurul nostru, de fapt vedem mai mulți oameni care sunt de fapt nefericiți, zilnic au tot felul de probleme, da? Care nu îi lasă, nu le permit să intre în starea de fericire, da? Chiar dacă au stări de fericire, sunt foarte scurte, foarte rare, da? Deci mai multe momente de suferință, nefericire avem decât cele de bucurie și fericire. Iar fericirea se pare că este o stare pe care nu o poți accesa la un moment dat, dar nu o poți menține, da? Cam așa este cu multe, da? Deci trebuie să faci ceva continuu pentru a întreține cea, de exemplu, starea de sănătate, da? Starea de sănătate trebuie să faci în continuu ceva pentru menținerea stării ei. La fel, aș fi de ce cu eforturi personale, da? Să știi ce trebuie să faci, la fel este, să zic, și cu starea de fericire. Bun, ai accesat-o, rapid o pierzi, da? De ce o pierzi? Pentru că nu știi ce trebuie să faci ca să poți o menții și apar aceste atracții, că atragi nefericirea, da? Ceva care te scoate rapid din starea de fericire, da? Te bagă în altă stare, nu? Ok, deci despre asta va fi vorba în articolul de astăzi, da? De pe blogul meu, Love Blog for All. Ultimul video, da, am făcut ieri, despre așa Deepak Chopra, Mike Wilson, legea detașării, legea atracției și renunțarea, da. Deci, tot ceva reste în legătură. Bun, deci acesta este un articol scris în 21 decembrie 2018. Articolul, da, este un răspuns la cererea primită și expusă mai jos, un răspuns util atât mie cât și altora, ca exercițiu de gândire. Da? Deci mulțumesc pentru acea cerere, da, care am primit-o. Deci citez cum a arătat cererea. Uneori îmi pun întrebarea dacă nu cumva suntem ca în Matrix, niște baterii pentru energie, iar ca bonus să ne închipuim că avem și noi câte ceva, o familie, o relație, o partidă de sex, etc. Întrebare. Cred că foarte multă lume a auzit de așa zisă legea atracției. Cred că milioane de oameni de pe mapamond au pus-o în aplicare sau măcar au încercat. Dar cu toată această așa zisă lege, de ce atâta oroare în lume? De ce atâta suferință? Nu știu, mie mi se pare că noi oamenii nu suntem altceva decât niște sclavi, atât. O secundă să măresc eu acest scris.
Așa, să fie mai ușor de urmărit. Deci nu există niciun om să stea să se bucure de viață fără să muncească din greu. Și muncești, frate, muncești pentru hrană, întreținere, copii, medicamente, etc. Dar cel mai mult culmea muncești ca să-ți faci un statut social. Și asta ca să fii plăcut și acceptat de societate. Deci, practic, măști sociale. Măști care îți aduc multă suferință ție ca entitate, pentru că este total în contradicție cu ceea ce ai dorit tu, cu ceea ce dorește sufletul tău. Pentru că dacă ai face ceea ce ai dorit tu, practic, cred că nu ai mai avea cine știe ce prieteni. Ți-ai băga una, două picioarele în ceea ce nu ți-ar plăcea și ce nu ți-ar conveni. Deci, domnule Caton, țin foarte mult să vă părerea dumneavoastră, este importantă pentru mine. Bun, deci răspunsul, problematica atracției și a complementarității ei, încă respingerea, este foarte complexă, da? Este multifactorială, de aceea lumea nu o prea poate asimila. Nici eu nu pot afirma că am asimilat-o total, desigur, deoarece vorba geniului savant, pentru a rezolva o problemă este necesar să te ridici la un nivel de conștientizare superior celui care a generat problema, iar uneori este necesar să te ridici chiar mai multe niveluri, dar nu doar unul, pentru a avea o panoramă completă a determinismului cauzal. Jocul vieții este unul complex, multilevel, încă cu mai multe niveluri. Jocurile virtuale copiază de fapt realitatea și este necesar să parcurgem aceste niveluri pas cu pas, treaptă cu treaptă. Jocul este complex, dificil, greu, asta este clar, iar durerea și suferința fac parte din joc, evident, fac parte din viața fiecăruia, căci este un joc al dualității, de fapt. Totul este dual aici și asta ar trebui analizat, înțeles și acceptat, după care poate urma controlul exercitat în mod conștient asupra evenimentelor și experiențelor duale pe care vrei să le atragi sau nu în viața ta, în manifestare. Deci despre asta este legea atracției de fapt, despre cum poți înțelege și apoi controla ce vrei să experimentezi și cum în viața ta. Deci merită evident să vorbim despre asta, să analizăm asta, să căutăm să înțelegem ce și cum atragem în manifestare în viața noastră și să ajungem la nivelul la care să putem decide conștienți cum vrem să arate viața noastră în continuare. E greu de vorbit pe scurt despre asta, ar trebui să scriu o carte măcar. Da, dar am scris mai multe articole deja care au legătură între ele și poate se va contura și cartea pe baza lor, căci voi mai scrie și alte articole în completare. În plus, am playlisturile YouTube pe tematici, da, linkul aici, care vin în sprijinul cunoașterii și înțelegerii, mai ales pentru cei ce citesc mai greu, dar vizionează materiale video mai ușor. Voi mai face și lecturări ale articolelor, materiale video, pentru cei ce preferă vizionarea. Această cerere m-a determinat să mai fac un playlist YouTube nou, util, atât pentru mine cât și pentru alții. Da? Este vorba de playlistul Legea Atracției Manifestarea. Dacă dați click pe link, vă duce la playlist. În momentul actual sunt vreo 62 de materiale video. Și în care am postat și voi mai adăuga videouri care au legătură cu înțelegerea legii atracției și cum aducem în manifestare evenimentele din viața noastră. Abonează-te la canalul meu să fii la curent cu noutățile și să beneficiezi de cea mai mare bibliotecă video de dezvoltare personală, probabil existentă pe YouTube în limba română la ora actuală, peste 100 de playlisturi, peste 10.000 de materiale video. Deci acum era 100 atunci, acum sunt peste 150 de playlisturi. Deci, privind legea atracției, problema constă în faptul că oamenii nu sunt învățați ce și cum să atragă în mod conștient și selectiv de mici copii. Li se bagă în cap principii eronate de viață după care se ghideze și astfel atrag
fără să-și dea seama ceea ce nu vor, lucruri de care le e frică, de exemplu, da? De ce ți-e frică nu scapi până nu scapi de frică. Lucruri de care fug, pe care le resping afectiv, emoțional și așa mai departe. Deci, atragem în mod inconștient suferința, dacă ne este frică de ea, dacă îi dăm atenție, dacă ne focusăm pe ea, deși conștient nu vrem să o aducem în manifestare în viața noastră. Da? Deci lucruri și evenimente care ne trezesc teamă, frică și asta. Nu? Dacă ne focusăm însă pe ele, e ca și cum le activăm energetic, le atragem în viața noastră. În plus, cei ce nu știu exact ce vor să atragă și stau în stand-by, în așteptare, în incertitudine, deoarece nu știu foarte clar ce vor, sunt prinși în forțele de atracție ale altora, care știu exact ce vor sau ce nu vor. Deci, altfel privind, dacă nu știi exact cum să te autocontrolezi pe tine și viața ta și în evenimentele tale de viață, vei fi automat supus forțelor declanșate de alții, cei din jur, cei cu care interacționezi, cei de care te lași influențat, cei în care crezi, cei în care ai încredere, cei care te-au educat, învățat ceva, da? Plus efectele faptelor tale și ale altora din trecut cu bătaie în timp, adică efectele karmice, da? Efectele cauzale. Deci este și o problemă de loc de control, locus de control, locus of control, da, cum zicem în engleză, unde este situat locul tău de control, care poate fi înăuntru sau în afară. Da? Locusul de control se referă la atitudinea pe care o ai cu privire la posibilitatea de a atinge obiectivele și țelurile dorite de tine. Reprezintă măsura în care tu atribui comportamentului tău o cauzalitate internă, pe propriile decizii, sau cauzalitate externă, da? Factorii de mediu. Este percepția ta personală privind forțele care determină recompensele sau pedepsele determinate de comportamentul tău, măsura în care crezi că poți controla rezultatele și evenimentele care îți influențează viața. Dacă crezi că poți controla sursa recompenselor și pedepselor, ai locus de control intern, recompensele sunt determinate de propriul comportament, de propriile capacități și atribute, iar dacă crezi că recompensele și pedepsele nu pot fi controlate de către tine, că recompensele sunt controlate de către ceilalți, de șansă, noroc sau destin, atunci ai un locus de control extern. Legea atracției arată în fapt real că dacă crezi în tine și posibilitatea ta de a controla ceva, adică locus de control intern, se face voia ta, iar dacă nu crezi în capacitatea ta de a controla viața, adică locus extern, vei face voia altora și te vei lăsa influențat de factorii de mediu. Da? Legea atracției nu este în contradicție cu psihologia, desigur, este doar o oglindire a realității din alt punct de vedere și se susțin, de fapt, dacă sunt corect elaborate, exprimând același adevăr. Adică faptul că ceea ce gândești în prezent are efect asupra prezentului și viitorului manifestat ca fiind viața ta. Deci, aș spune că avem o mare problemă de educație, de fapt, de conștientizare, iar în rândul populației există un foarte scăzut nivel de conștiință privind înțelegerea lumii și vieții și implicit elaborarea unei educații adecvate, eficiente. Aș spune chiar că oamenii nu au capacitatea de a înțelege o realitate atât de complexă și constat de multe ori că atunci când explic câte ceva, puțin pricep, dar și că eu înțeleg greu unele lucruri, deoarece gândesc prin prisma unor tipare de gândire care sunt greu de schimbat, de transformat. Nici eu nu înțeleg totul, desigur, dar mă străduiesc continuu să asimilez continuu câte ceva.
Problema principală este cu conștientizarea conexiunilor, la fel ca la atenția distributivă. Deci putem avea în câmpul atenției doar 7 până la 9 elemente, restul par a nu exista, deși sunt înregistrate subconștient cumva. Da? Deci este vorba de vizual. Da? Dacă te uiți în fața ta, de fapt numai 7 până la 9 elemente din ceea ce vezi le poți cuprinde la un moment dat în câmpul atenției tale. Da? Restul le vezi, ca și cum ar fi o vedere periferică. Da? Le vezi, dar nu sunt în atenția ta. Da? Deci, dacă ai vedea, să zic așa, o imagine o secundă, numai ar fi ca și cum ai reține, ai avea atenția ta s-ar focusa pe maxim 7 la 9 elemente, restul e ca și cum nu le recunoaște, dar prin tehnici de sondare a subconștientului, prin hipnoză și nu știu, se poate accesa acea imagine, da? Și atunci să recunoști, uite că mai era ceva, dar n-am fost conștient, nu sunt conștient de uite că a existat ceva. Ca și cum faptul clasic, intri în casa cuiva de N ori, vezi casa, știi că te-ai uitat, dar la un moment dat vezi un tablou care era, deși ai fost poate de 10 de ori în casa aia, nu te uiți la tablou și îți dai seama că nu ai conștientizat că acel tablou exista acolo, pentru că niciodată nu te-ai uitat atent la el, da? Poate știai, parcă e un tablou acolo dacă te-ar fi întrebat cineva, dar nu știai ce tablou, ce reprezintă, ce culori și așa mai departe, deși a fost în vederea ta, câmpul tău vizual. Deci oamenii spun de multe ori, știu asta, când le spui, le explici ceva, dar constați că dacă îi rogi să explice ei ceea ce afirmă că știu, au în general mari probleme cu elaborarea explicației, denotând că doar li se părea că știu și că au înțeles acel lucru. De exemplu, afirmația "de ce ți-e frică nu scapi" o cunoaște cam toată lumea, o știe și li se pare ceva banal, dar dacă rogi pe rând câțiva oameni să-ți explice cum funcționează asta, logic, ca mecanism cauzal, devine ceva amuzant să urmărești argumentația lor. Pe scurt, oamenii sunt de fapt foarte limitați în gândire și înțelegere, urmează tipare ineficiente și nu-și cunosc limitele înțelegerii și conștientizării lor, toți se cred mai deștepți decât sunt, se supraevaluează, la fel și eu desigur, de aceea pot confirma că nu vorbesc aiurea. Deci depun mărturii, mărturisesc, așa este. Dar eu conștientizez că mă pot testa încercând să explic în scris, de exemplu, ceva ce cred că știu, că am înțeles și așa mă verific rapid unde am probleme, ce nelămuriri am de fapt, neclarități și așa mai departe. Da? Blogurile mele pe care scriu articole mă ajută foarte mult. Când scriu articolele îmi dau seama rapid cât m-am supraevaluat și unde am probleme, lacune, când încerc să tratez un anumit subiect. Da? La fel este în dialoguri, când cineva cere explicații și încerci să formulezi un raționament coerent. Nu reușești mereu, deși credeai că va fi simplu, că stăpânești subiectul, că l-ai înțeles bine, etc. De multe ori, în cadrul demersului de a explica ceva în scris, apar revelații, conștientizezi conexiuni și legături logice neconștientizate anterior. Este un bun exercițiu de conștientizare. Da? Deci chiar recomand să scrieți, să vă țineți un jurnal, să vă țineți un blog. Chiar dacă nu publicați, chiar nu știu. Dar faptul de a scrie, de a pune în scris, este o tehnică foarte bună de conștientizare. Când pui în scris ceva și vezi în fața ta ideile și stai cu totul altceva decât când îți închipui. Ce știu eu despre asta? Să dai un răspuns la o întrebare, de exemplu, să încerci să o dai în scris.
La fel e, de exemplu, și pe site-urile de socializare, da? Ți se pare că știi, dacă vrei să argumentezi ceva sau să contraargumentezi, vezi că, de fapt, te poți poticni destul de mult și poți efectiv să nu formulezi un raționament coerent. Da? Tot mai multă lume spune că legea atracției este o prostie, nu funcționează, e abureală, etc. Dar eu aș spune că este doar frustrarea lor, a celor care nu înțeleg sau nu știu să o aplice, căci nu ajunge să știi, ci trebuie să o aplici în practică, în viața de zi cu zi, fiind necesare exerciții zilnice, un antrenament constant, de fapt. Da? Efort personal. Cu asta am și eu probleme, da? Cu practica, că toți majoritatea avem probleme cu practica, nu cu teoria. Mi se pare că teoria o știm, deoarece avem cu toții o mare inerție, căci facem în mod conștient doar cam 5% din ce facem, restul sunt automatisme, tipare de gândire și comportament, rutine, reflexe condiționate, toate dobândite prin educație, învățare, repetiție. Tot ce repetăm, orice act repetat este automatizat. Da? Vorbim aici de eficiența creierului, eficiența în comportament. Da? Coborâți, să ai învățat să cobori scările, să urci scările, pe aia nu mai ești conștient, nu mai trebuie să faci fiecare pas conștient, de aceea putem face multitasking. Da? Urci, cobori scările fără să fii atent la ele, să automatizat procesul, în timpul ăla poți să citești pe telefon, să vorbești pe telefon, să faci altceva, da? De aceea, reprogramarea necesită o muncă susținută, un efort considerabil, voință, motivație, abnegație, fermitate și așa mai departe. Este foarte greu cu adevărat să-ți schimbi modul de gândire și de comportament, chiar când știi de ce și cum poți să o faci, conștientizând chiar că ar fi în interesul tău. Da? Ceva din tine opune rezistență, se opune schimbării noului și putem considera asta un mecanism de protecție a eului care nu vrea să renunțe cu una cu două la ceea ce este și are, la ceea ce a dobândit, la siguranța și confortul aparent. Da? Ceea ce e sigur, e sigur. Ce cunoști, să zic, ce faci, cu ce te-ai obișnuit, prezintă o anumită siguranță. Restul, tot ce e nou, poate să-ți pară nesigur. Da? Cu cât mai multă teamă de nou, da? De surprize neplăcute, asta cu atât mai multă rezistență față de nou, de a face ceva, de a schimba ceva. Nu? De aceea omul acceptă să se schimbe cu ceva doar când îl doare tare, când suferă tare, când devine disperat. Căci atunci raționează cam așa. Aș schimba starea mea de acum cu oricare alta mai bună, căci a devenit insuportabilă. Înțelegi? Înțelegi acum de ce este necesar ca omul să ajungă în situații de criză, de suferință, de disperare? Deoarece doar atunci acceptă schimbarea, transformarea și și-o dorește cu adevărat. Da? Deci confirm personal. Asta am analizat și eu, este normal, firesc, da? Când ajungi într-o situație de suferință, nefericire, să vrei să schimbi. Deci atunci cu adevărat vrei să schimbi ceva în gândire, în comportament, accepti schimbare. Ești mult mai deschis la schimbare, transformare. Da? Cât timp ți-e bine, chiar și numai binișor, nu-ți dorești schimbare, în orice caz nu una mare, radicală, așa e omul în general, deci excepțiile întăresc regula, nu? Și ajunge să se plafoneze într-un bine călduț, confortabil, ce pare oferi și siguranță. Dar astfel ajunge inevitabil să alunece în criză, în suferință, la un moment dat, deoarece legile naturii se bazează pe transformare, pe dezvoltare, evoluție, iar ceea ce stagnează tinde să fie înlăturat, îndepărtat, exterminat. Deci, privind din punct de vedere al naturii acestui joc al vieții, suntem forțați
să facem continuu ceva, să ne adaptăm continuu la schimbare, suntem forțați să ne împlinim necesitățile, trebuințele zilnic ca să supraviețuim, suntem obligați, deci, să fim activi, să acționăm, să nu stăm, căci cine stă, îi stă norocul. Da? Deci ești obligat, de exemplu, să faci tot felul de activități ca să mănânci. Da? Trebuie să mănânci de 3 ori pe zi. Pentru asta ești obligat, ești forțat să faci ceva, da, zilnic pentru a mânca. Da? Asta fiind numai un exemplu. Deci așa este jocul. Tu ai intrat în joc, trebuie să joci și rămâne întrebarea: cine naiba te-a pus să intri în joc de fapt? Ai intrat de bunăvoie sau te-a forțat ori păcălit cineva? Să nu uităm problematica arhaică a pactului cu diavolul. Da? Îți dai acordul, dar ești păcălit de fapt, sau mai exact, te lași păcălit de fapt. Ți se promite ceva, cedezi tentației și faci jocul cuiva, joci conform intenției sale. Marea majoritate a oamenilor fac zilnic tot felul de lucruri pe care alții le spun să le facă, cum să le facă și se conformează la normele și regulile trasate de alții. De exemplu, în orice spațiu public se conformează unor reguli sociale, la servici se conformează regulamentului intern și îndeplinesc sarcinile trasate de alții și așa mai departe. Deci cineva spunea că, de fapt, rezistența la tentație face diferența între oameni, asta relevând nivelul moral al fiecăruia, nivelul evolutiv real. Da? Deci este o interesantă idee, afirmație, da? La care merită să meditați un pic. Da? Rezistența la tentație face diferența între oameni. Isus a fost tentat de diavol și a rezistat. Buddha la fel, a fost tentat și el și au mai rezistat câțiva cei că de-a lungul istoriei, dar tu la câte tentații ai rezistat până acum? Da? Deci cam asta e întrebarea. Nu ai rezistat să nu intri în joc, da? În acest joc al vieții, asta se vede clar, în ce ești în joc, o vedem toți cei care nu am rezistat. Da? Ne vedem unii pe alții. Și ar spune că ne-am atras cumva unii pe alții în acest joc, căci este un joc multiplayer destul de atractiv la urma urmei, nu-i așa? Este clar că toți cei ce jucăm jocul vieții am fost atrași cumva și am cedat tentației de a-l juca. Masca socială, da? Vorbeam, da, mai sus, masca socială. Da? Deci masca socială, ea face parte din joc. Da? Deci jocul o face posibilă și noi o experimentăm, că de aia am intrat în joc, să experimentăm de toate posibilele, da? Cu mască, fără mască, cu adevăr și neadevăr, cu bucurie și tristețe, plăcere și neplăcere, că toate dualitățile astea care sunt posibile în joc. Da? Privind pozitiv, beneficiem de fapt de o mare libertate aici, în această lume, în acest joc. Avem libertatea de a minți, de a ascunde adevărul, de a trișa, de a falsifica, de a manipula, de a înșela, trăda, fura, ucide, distruge, așa mai departe. Nu? Este lumea tuturor posibilităților, tuturor tentațiilor, lumea care scoate la iveală ceva din tine, la suprafață, la viață, prin acest joc, în care ești lăsat să-ți faci de cap și tu și ceilalți, da? Ceilalți participanți la joc, jucători. Da? Înțelegi? Deci libertatea pe care tu o au și ceilalți, dar fiecare se folosește în modul său personal de ea și fiecare rezistă și cedează tentațiilor în modul său propriu personal. Da? Deci nu te plânge că există răul, că cel există pentru a scoate la lumină ceva ce nu poate fi scos altcumva de un joc în lume în care el nu ar fi permis, fiind îngrădită libertatea de a-l manifesta. Da? Deci, de exemplu, în paradis răul nu există, da? Acum nici nu este permis. Da?
tu vezi că cu timpul libertatea populației este tot mai mult îngrădită prin legi și norme sociale, sancțiuni, pedepse, condamnări, care toate tind să elimine răul din viața noastră socială, din societate. Nu? Eliminarea răului se face însă prin îngrădirea tot mai mare a libertății individuale. Da? Deci merită meditat un pic și la această afirmație, faptul că eliminarea răului se face prin îngrădirea tot mai mare a libertății individuale. Da? Deci, practic, se va ajunge la o îngrădire totală pentru eradicarea totală a răului din lumea asta. Deci, îngrădire totală a libertății personale, da? Și atunci oamenii vor fi complet și continuu monitorizați. Nimeni nu va mai putea ascunde nimic nicăieri. Atunci oamenii vor înțelege cu adevărat prețul libertății, prețul unei vieți în care răul nu va mai exista, fiind eradicat în mod forțat. Da? Deci vom plăti pentru asta, da? Ca oameni, ca ființe umane. Da? Deci, altfel privind, dacă Dumnezeu era bun de numai cu noi oamenii și crea o lume în care răul nu exista, un paradis terestru, oamenii nu mai aveau nicio libertate, de fapt, în acea lume, fiind obligați, programați, de la bun început, să facă mereu totul în așa fel încât tot ce gândesc și fac să fie mereu spre binele tuturor, să nu prejudiceze niciodată pe nimeni cu nimic, orice ar face. Da? O utopie, am spune noi, la oamenii de acum, de la acest nivel, o robotizare, o sclavie, așa mai departe. Dar o lume paradisiacă în care este posibil să existe și libertate individuală, este o lume în care toate ființele ar avea un așa ridicat nivel de moralitate, conștiință în moralitate, încât nu ar ceda niciodată niciunei tentații care ar putea conduce spre a crea prejudicii personale sau altcuiva altora. Deci, ca concluzie, nu suntem doar niște sclavi, suntem mult mai mult niște spirite care au avut marele curaj de a intra în acest joc și care au marea voință de a rezista în continuare, fără să cedeze, fără a ieși din joc. Aș recunosc că am fost deseori tentat să ies, dar mereu am zis că mai stau un pic, să mai fac un punct, două, să ies cu un scor mai bun, să nu mă fac de râs la valoarea și potențialul meu. Deci, altfel privind, doctorul atrage oameni bolnavi, asta e misiunea lui. Iisus a atras oameni care aveau nevoie de învățătura lui și bolnavi care aveau nevoie de vindecare. Profesorul atrage elevi, asta este misiunea lui. Tu atragi oameni care au nevoie de tine, de ceva de la tine. Dar doctorul are nevoie de bolnavi pentru a-și împlini misiunea, profesorul are nevoie de elevi, iar tu ai nevoie de cei din jurul tău, pe care îi atragi prin misiunea ta, desigur, cât și de ceilalți din jurul tău, căci nu degeaba ei sunt acolo, pentru tine sunt și tu pentru ei. Bolnavul profită de doctor, de existența lui, elevii profită de profesori, de existența lor, oamenii au profitat de Isus, de Buddha și, de fapt, cu toții profităm unii de alții spre binele tuturor. Cine nu lasă pe alții să profite de el, nu va fi lăsat să profite de alții și atunci va avea vorba aia ghinion. Sclavi, baterii, muncitori, da? Se vorbea chiar la început, da? Suntem niște sclavi, baterii, muncitori. Da, și deci, te poți bucura sau te poți plânge de asta. Da? Deci așa e jocul. Eu recomand să treci prin ambele faze, să le experimentezi, căci este o oportunitate și asta, această experiență duală. Da? Deci, ar fi bine să experimentăm și bucuria și faptul de, să zic, a ne plânge, de a ne situa la polul opus. Dacă toți suntem aici și tot putem experimenta, putem învăța, da, din ambele puncte de vedere, situații, nu?
Sau putem privi la alții. Da? Nu vrei să experimentezi tu? Uite că altcineva, alții experimentează pentru tine și poți învăța de la ei. Da? Deci ai și varianta asta în care nu vrei tu să treci prin ceva, atunci trebuie să înveți de la alții. Trebuie să fii foarte atent la ei, să analizezi și așa mai departe. Da? Deci poți să asimilezi ceva și așa. Da? Deci de asta ești aici, să faci jocul, să faci experiențe. Adevărul că cel mai bine din experiență se învață, din greșeală, din greșelile personale. Da? Deci nu observăm pe alții, nu știi cum au ajuns să ia anumite decizii, să stântăvezi, să zic, din afară și judeci și mai condamni și este ușor, dar nu știi de fapt ce a fost în mintea lui, da? Din ce cauză a luat el niște decizii, hotărâri, de ce a ales să facă ceva într-un anumit mod, da? Și dacă o luăm așa în esență, libertatea noastră de fapt în ce constă, este de fapt să avem în esență un singur fel de libertate, libertatea de alegere. În această alegere ai 3 variante, să zicem. Accepti, respingi sau nici nu accepti, nici nu respingi, amâni, stai în stand-by, amâni decizia. Da? Deci cam asta de fapt facem noi. Totul ne este dat, avem, noi trebuie să alegem din ceea ce ne este dat, din ceea ce ne este oferit. Da? Nu putem schimba realitatea, putem face schimbări în ea, dar realitatea în sine nu putem schimba. Da? Deci numai în cadrul realității și acesta e ceea ce zicem noi că schimbăm, transformăm. Și de fapt, sunt numai niște alegeri pe care le facem. Deci faptul că te uiți la acest material video este o alegere a ta, da? Materialul există, deci l-am făcut eu, este ceva oferit ție, ceva pe care, să zicem, ai avut, așa să zic, oportunitatea, da? de a-l privi, de a-l viziona. Dar nu a trebuit să-l faci tu, nu trebuie să-ți faci tu experiența, da? Experiența vine, tu în jurul tău, tu trebuie numai să alegi, da? Alegi, respingi, mâine, poate mâine, poate altă dată, nu e decizia, adică nu spui clar resping, gata, am respins pentru totdeauna, eu nu vreau, gata, toată viața mea, nu o să mă uit la așa ceva, da? Deci asta e, să zic, varianta. În esență ar fi alegere, respingere mereu, da? Deci această amânare a deciziei e așa, punctul ăsta 0 e un punct interesant, o să vorbim și despre asta. Da, deci de asta ești aici, să faci jocul, să faci experiențe, dar ai libertatea de a alege ce fel de experiențe vrei să atragi în viața ta și despre asta este legea atracției, de fapt, despre libertatea de a alege ce vrei a experimenta. Ce aduci în atenția ta, în mod predominant, aia vei experimenta inevitabil. Asta e lege fără tocmeală. Da? Pe ce îți focusezi mai mult gândirea, atenția, de fapt aia automat, ca și cum ai chema, ai da energie, ai reactualiza, da? Dacă atenția ta predominantă, adică te gândești des la acel lucru, e ca și cum îl reîntărești, da? Ca și cum ai reîntări, asta nu neapărat că vreau, ci asta voi experimenta, cumva. Deci e ca și cum ar fi o interfață așa de joc, să zicem, și care îți oferă automat lucrurile de ți le aduce, îți manifestează în viața ta lucrurile la care te gândești în mod pe care le accesezi, da? În mod predominant. Deci ajunge să accesezi o imagine, o idee, asta în mod repetat și atunci e ca și cum un software
face un clasament al celor mai accesate gânduri ale tale, gânduri, imagini, mai departe, și atunci asta îți va aduce, va face în așa fel încât de aia să ai parte. Indiferent că tu vrei sau nu vrei, că vrei să le atragi sau să le respingi, e vorba numai de accesare. Da? De aceea, de ceea ce ți-e frică tare, da? Predominant, de aia nu scapi. Da? Până nu scapi de frică, până încetezi să mai accesezi acele lucruri, da? Acel lucru, acea situație, Ok. Deci, tentația reprezintă ceva foarte complex. Ești tentat să aduci în manifestare în viața ta ceva, iar dorința reprezintă o tentație de fapt. Dar trebuie să plătești ceva pentru dorința ta, să dai ceva în schimb, să faci o transformare, o compensare, altfel nu poți obține nimic în lumea asta. Pactul cu diavolul se referă la asta, la modul în care suntem tentați să ne dorim mereu ceva și să cedăm ceva în schimb inevitabil. Păcăleala constă în faptul că omul crede că câștigă ceva din asta, în sensul că nu pierde, sau că pierderea va fi mai mică decât câștigul și va ieși în câștig, cu profit. Nu? Dar totul se transformă, nimic nu se pierde, nimic nu se câștigă, de fapt, și asta este foarte dificil de perceput senzorial, da, cu simțurile corporale. De aceea am putea spune că suntem păcăliți continuu în acest joc al vieții sau că ne lăsăm păcăliți copilărește cumva de dragul de a juca, de a experimenta, a face experiența de joc, a ne testa, a ne dezvolta și așa mai departe. Deci tot felul de motive. Nu? Putem găsi multe motive și le putem privi din mai multe puncte de vedere, pozitive sau negative, confortabile sau inconfortabile, dar important este de fapt controlul, dobândirea controlului care vine cu înțelegerea și conștientizarea faptului că ai o libertate de a controla ce vrei să experimentezi. De aceea este necesară înțelegerea funcționării legii atracției, să poți să-ți folosești în mod conștient capacitatea asta de a atrage ce vrei, să te poți folosi conștient de libertatea ta. Da? Deci, de fapt, să faci alegerile în mod conștient. Să conștientizezi ce alegeri poți să faci, care e libertatea ta de a alege, de fapt. Și vorba mea, ai atâta libertate, câtă libertate conștientizezi că ai, da? Că dacă nu conștientizezi că poți face o anumită alegere, să alegi ceva, ți se pare, nici nu te gândești la asta, se pare imposibil. Cum să aleg eu asta? Da? Deci în sensul ăsta, dacă nu conștientizezi că tu poți să faci la un moment dat alegerea, în sensul, da, vreau să obțin, da? Atunci, de fapt, libertatea ta este limitată, da? Această conștientizare de ceea ce ai putea alege, de fapt. La fel e și cu respingerile. Mulți nu conștientizează faptul că sunt multe lucruri pe care le pot respinge, da? Multe lucruri pe care, de exemplu, le fac sau obișnuiți să le facă și pot, efectiv, să respingă. Deci să nu mai continue să facă o altă alegere, de fapt, da? Să aleagă altceva, să realizeze schimbarea, transformarea, da? Corrado Malanga, aveți și link aici, către playlistul lui, arată și el foarte frumos și științific faptul că te poți situa mental în două poziții, undă sau corpuscul, și asta este esențial. În starea de undă nu interferezi cu evenimentele din manifestare, ești cumva invizibil pentru ele, ești detașat de ele, nu poți fi atins, interferat, evenimentele nu pot interfera cu tine, nu te pot afecta. În starea de corpuscul, da, corpusculul fiind o particulă materială, tu creezi deci vorba undă și corpuscul, da?
Tu crezi în manifestare ceva, da? Și în starea de corpuscul, tu interacționezi cu lumea materială, interferezi și te lași interferat, acționezi în plan material. Deci intenția este esențială și ea este legată de trăirile emoționale. Da? Și asta este foarte important. Da? Tentațiile, de fapt, cum vin pe parte emoțională, da? Pe parte de senzații plăcute, emoții plăcute, stări plăcute, sau neplăcute, da? Deci căutăm să obținem plăcutul, ceea ce ne face plăcere și fugim de neplăcere, respingem. Asta e chiar așa ceva logic, da? După aceea vin și alte chestiuni, da? Care interferează, alte principii și energii. Te lași interferat de trăirile emoționale și așa se naște intenția de a acționa, de a interfera cu evenimentele de viață și așa ajungi să le trăiești, să le aduci în viața ta. Da? Deci foarte important de înțeles, de conștientizat acest mecanism. Da? Dacă privești un eveniment detașat, fără a te lăsa afectat emoțional, fără a lăsa să se dezvolte o intenție de acțiune, deci, rămâi în starea de undă, detașat și nu poți fi interferat, nu atragi acel lucru în viața ta, nu-l lași să te interfereze, să te afecteze, să-ți influențeze viața. Da? De aceea nu poți atrage în manifestare în viața ta lucruri și evenimente care sunt indiferente emoțional, față de care nu ai trăiri emoționale pozitive sau negative. De aceea, în legea atracției se pune mare accent pe trăirile emoționale pe care este necesar să le dezvolți la interacțiune, interferență, corpuscul, față de ceea ce vrei să atragi și să te detașezi, ca undă, de trăirile emoționale legate de ceea ce nu vrei să atragi. De altfel spus, tu alimentezi emoțional manifestarea, hrănești, sufletește ceea ce vrei să prindă viață. Da? Deci ceea ce am spus înainte, tu hrănești și hrănești ponderent emoțional ceea ce atragi în viața ta. Da? Și cu cât mai multă emoție, deci e ca și cum când ai avea o emoție plăcută sau neplăcută legată de ceva în care te gândești, reactualizezi, această matrice, să zicem, a jocului în care trăim, detectează imediat această emoție, da? Detectează emoția, indiferent de ce natură îi ia, o detectează, vede că se repetă și ceea ce se repetă de cele mai multe ori este cumva manifestat, apare în viața ta, apare sub o formă sau alta, aia atrage. Asta înseamnă control conștient, situarea în eveniment emoțional și intențional sau în afara lui detașat. Așa atragi și nu lași să fie atras în viața ta decât ceea ce vrei folosind acest buton al trăirii emoționale, da? Emotion, on-off. Simplu în teorie, mai greu în practică, da? Deci dacă vorba aia te uiți, să dăm un exemplu concret, te uiți la știrile zilei. Eu nu mă uit, da? Să zicem, e cine în familie care se uită și mai vezi câte ceva sau asta și sunt tot felul de crime, violuri, da? Accidente mortale și vorba aia, vă atragem atenția că urmează imagini cu impact emoțional. Atunci cred că vine, se cheamă, hai să vezi și tu. Hai că urmează ceva cu impact emoțional, hai să vedem ce impact are asupra noastră și lumea este curioasă, e atrasă de chestiile astea. Interesant, da? Bun. Vezi că
există hoți, da? La un moment dat, să zici, bun, uite, ăla o furat, la ăla s-o furat, la ăla s-o spart, la ăla frica, opa, dacă vine și la mine, da? Când începe să-ți fie frică, atunci, clar, cumva atragi hoțul, vei atrage o spargere. La fel e cu accidentele, la fel e cu tot. Cu cât vezi, dacă te lași, dacă aluneci în hopa, uite câți mor, uite câți ăsta, dacă să mor și eu așa, dacă, nu știu, da? Pe stradă și constați că, hopa, uite că începe să-mi fie frică de mașini sau de, știu, câți au murit pe trecerea de pieton. Eu, oare să mai trec pe trecerea de pieton, nu? Da? Deci, tu alimentezi emoțional manifestarea, hrănești, sufletește ceea ce vrei sau nu vrei să prindă viață. Da? Tu alimentezi, da? Și conștientizând asta, poți începe să faci demersurile necesare pentru a nu mai alimenta una, să renunți. Dacă altfel nu poți da un prim pas, ar fi să renunți la ceea ce te stimulează, da? Vezi că te aduce, să zic, îți alimentează fricile, stările neplăcute și așa mai departe și pe aceea un autocontrol, da? În genul, cumva mă uit, dar nu mă afectează, mai e greu, da? Important e să nu te afecteze emoțional neplăcut, să nu lași să te influențezi. Deci ce nu vrei să atragi în viața ta, cum ar fi neplăcerea, suferința, da? Ceea ce nu vrei să atragi, cumva trebuie să nu lași să-ți creeze aceste trăiri emoționale, da? Când vezi la alții, când stai, deci cumva trebuie să stai detașat emoțional. Da? Deci nu să nu te implici, nu să nu fugi, nu să nu dai sprijin și ajutor, dar să încerci să nu te implici emoțional, să nu ajungi la teamă, frică, te poți gândi la, să zic, nu știu, să iei o șmecherie ar fi să iei în glumă, da? De exemplu, orice vrei să vezi ceva amuzant acolo, una dintre chestii, altă chestie să vezi vorba aia, răul din bine sau, da? Dar să nu lași să te cuprindă teama, frica, asta este foarte, foarte important. Da? O să vorbim și în alte articole despre asta. Deci, este neplăcere, durere, suferință în lumea asta în jurul tău? Da, este clar, este multă, da? Dar este și bucurie, plăcere, bunăstare, multă. Nu așa multă ca și... Da? Dar important este să conștientizezi că poți alege ce vrei să atragi în viața ta, care gen de experiențe și să te focusezi pe ele, să te lași influența de ele, atențional, emoțional, intențional, interferând cu ele astfel, iar cu restul să fii undă, da? Observându-le detașat, neimplicat, lasă-le să existe pentru cei ce vor să le experimenteze, nu te implica emoțional și intențional ca să nu poți fi interferat de ele. Așa nu le vei atrage în viața ta, deși ele vor exista în viața celor din jurul tău în continuare. Deci, dacă nu există afectiv, dacă nu le pui la suflet, dacă nu ești atent la ele, ca și cum nu există în viața ta. Da? Deci vorba aia și în cursul războiului, când toată lumea suferea și mulți mureau și ăsta, au fost oameni care au profitat de război, făcut fabrici de armament, fabrici de uniforme, de soldați, da? Deci au profitat din asta și chiar unii s-au îmbogățit pe timp de război. Da? N-au făcut atâția bani timp de pace cât s-au făcut în război și mai departe. Deci nu s-au lăsat afectați, n-au zis, oi, Doamne, că a venit războiul, trebuie să mă duc și eu să lupt, sau să, nu știu ce, n-am ce face. Ai ce face, ai o anumită libertate, trebuie să conștientizezi, nu? Ce poți să faci, în ce situație și cum poți rămâne în stare de undă și cumva să atragi binele, da, în viața ta, chiar dacă în jurul tău la alții, să zicem că le este rău, da, cum ar fi situația de război, să zicem.
Deci nu este treaba ta ce vor alții să experimenteze, căci fiecare are libertatea sa. Da? Un lucru important, dacă tu manifesti o stare de sănătate și nu lași să fii interferat de ceea ce manifestă boala, asta va ajuta pe cei din jurul tău, că cei vor fi interferați de starea ta în mod pozitiv. Da? Dar dacă interferezi cu starea de boală pe care o observi la alții din jur și te lași influențat de ea prin trăiri emoționale negative asociate, prin atenția și intenția ta, atunci vei aduce boala în mintea, sufletul tău, în viața ta. Da? Și chiar vei fi un focar, da? De transmisie și pentru alții, nu? Pentru cei din jurul tău. Vei fi ca un focar de boală, da? Dacă te păstrezi în sănătate și asta ai în minte că tu ești sănătos, vei fi sănătos în continuare, nu te lași afectat de oricâtă boală ar fi în jurul tău, atunci tu ești ca un focar de bine, de sănătate, de pozitiv, da? Deci nu te lăsa influențat și interferat de boală, fii undă pentru ea, lasă doar starea de sănătate să te influențeze, asta adu în atenția ta, în mintea ta, în sufletul tău și atunci vei fi ca o sursă de sănătate și vindecare pentru cei din jurul tău, căci asta vei atrage în viața ta, sănătatea și, ca efect, vindecarea. Deci, concluzie, este greșit să te întrebi sau să întrebi în genul cum pot eradica boala, suferința din lumea asta, căci suferință și boală vei atrage astfel în viața ta și ea va deveni un calvar. Da? Dacă te focusezi pe boală, da? Dacă te întrebi cum pot eradica boala, suferința, și asta înseamnă că te gândești la boală, suferință și asta atragi, da? Deci boala și suferința au un scop de a exista în lumea asta, da? Locul ăsta al vieții, nu le poți eradica pe plan mondial, dar le poți elimina din viața ta, da? În sensul de a nu te putea afecta pe tine personal, individual, deși afectează în continuare pe cei din jurul tău. Deci este corect să te întrebi astfel, cum pot atrage bucuria, sănătatea și prosperitatea în viața mea, având aceste aspecte pozitive în atenția, intenția, mintea ta, sufletul tău, da? Ca trăiri emoționale. Te gândești la asta și asta și trăiești trăiri asociate, da? Pozitive, cu sănătatea, da? Nu cu boală. A te focusa pe boală nu poate aduce sănătate, ci doar boală. A te focusa pe sănătate nu poate aduce boală, ci doar sănătate. Da, deci, la fel este în toate același mecanism. Nu? Focusează, deci, atenția doar pe ceea ce vrei să atragi, ceea ce îți dorești, da? Să fie manifestat în continuare în viața ta, și cu restul fii cât mai detașat emoțional și intențional, un observator detașat. Da? Sau poți chiar scoate din câmpul atenției tale, să zicem așa, da? Dacă poți face asta și nu ai nimic de pierdut, să zicem așa. Da? După ce ai înțeles, după ce ai ajuns, să zicem, la anumită conștientizare. Da? Cum și boala, asta este în atenția ta, în atenția ta, că ai anumite conștientizări, să zicem, de realizat. Acum ai de ales în continuare, în mod conștient, pe ce alegi să te focusezi și să atragi în viața ta. Da? Deci orice alegi, se va face voia ta în viața ta. Dacă tu crezi că poți, vei putea, dacă tu crezi că nu poți, nu vei putea, căci se face voia ta. În viața celorlalți se face voia lor, da? A fiecăruia. Și fiecare cedează din voia sa, fără să-și dea seama. Tentațiile sunt multe și variate, nu-i așa? Ok, în final, câteva răspunsuri pe scurt și la obiect. 1. Citat. Citez, uneori îmi pun întrebarea dacă nu cumva suntem ca în Matrix, niște baterii pentru energie, iar ca bonus să ne închipuim că avem și noi câte ceva, o familie, o relație, o partidă de sex, etc. Da, suntem într-un Matrix,
Suntem și baterii de energie pentru anumite entități, dar suntem și sugași de energie de la alte entități, criminali care ucid ființe vii, animale, pentru a se hrăni cu ele. Există o ierarhizare pe această scară a alimentării, da? Facem parte dintr-un ciclu trofic, ca să zicem așa. Luăm energie de la unii și dăm la alții mai departe, da? Ceva natural. 2. Dar cu toată această așa zisă lege a atracției, de ce atâta oroare în lume? De ce atâta suferință? Nu știu, mie mi se pare că noi oamenii nu suntem altceva decât niște sclavi atât. Am închis citatul. De ce atâta suferință? Am explicat pe scurt, așa este această lume, acest joc al vieții făcut cu dualitatea sa, bucurie, suferință și toate celelalte complementare. Este făcut să poți alege și suferința este mereu un indicator al stării tale de conștiință, de conștientizare. Cu cât înțelegi mai bine lumea și viața, cu atât poți suferi mai puțin dacă vrei, având control mai bun asupra ceea ce aduci în manifestare în viața ta. 3. Citez, nu există niciun om să stea să se bucure de viață fără să muncească din greu. Închis citatul. Da. Există, dar sunt excepțiile de la regulă. Da? Deci acești oameni care se bucură de viață fără să muncească din greu. Da? Deci există cazuri excepționale, există excepțiile, ei sunt excepțiile de la regulă. Da? Boul trage la jug, dar nu că așa vrea el, nu că așa trebuie, că este bine pentru el, ci că așa vrea omul, da? Să profite de el în mod sclavagist, ca să zicem așa. Și cât timp omul ucide animale, le mănâncă, le tratează în mod deplorabil, le face să sufere, merită să fie tratat și el la fel, la rândul său, își merită suferința ce provine din asta. La fel este cu multe altele pe merit după faptă și răsplată, da? Deci dacă faci cuiva rău, chiar și orice bietate animalelor, e ca și cum dai voie să ți se facă și ție. Deci accepti faptul că ai libertatea, că omul are libertatea de a face rău, sau că viețuitoarele au dreptul, au libertatea de a face rău. Da? Ca și cum dai voie. Tu ești cel care dai voie în ceea ce faci. Da? Tu atragi, de fapt, da? În ceea ce faci, efectele faptelor tale, da? Efectele karmice. 4. Citez măști sociale care îți aduc multă suferință ție ca entitate pentru că este total în contradicție cu ceea ce ai dorit tu, cu ceea ce dorește sufletul tău. Pentru că dacă ai face ceea ce ai dorit tu, practic cred că nu ai mai avea cine știe ce pretenții. Ai băga una, două picioarele în ceea ce nu ți-ar plăcea și ce nu ți-ar conveni. Închis citatul. Deci este o chestiune ce ține de libertatea ta de a alege să porți sau nu o mască socială și cât de mult să acopere fața ta, da? Această mască. Tot ce este fals, neadevărat, aduce suferință inevitabil, asta este lege, este de fapt cauza și sursa reală a suferinței, faptul că oamenii trăiesc în neadevăr, fals, minciună, ignoranță. Să nu-ți fie frică de faptul că îți pierzi prietenii dacă te vei comporta mai natural, mai adevărat. Căci vei câștiga prieteni noi, mai adevărați, mai puțin falși, atrași de modul tău de a fi, natural, sincer, deschis, în rezonanță cu starea ta, atitudinea ta. Adevărul, nu neapărat îi pierzi, poți, da? Vorba aia, schimbarea începe din interior, da? Dacă tu realizezi o schimbare, da? Asta implicit ai influențe și asupra celor din jurul tău, da? Nu cel ce se deschide pierde, ci cel ce se închide în sine, punând capac o mască, crezând că falsul poate să-i aducă bucurie și fericire, iar adevărul nu. Este o păcăleală, desigur, bazată pe frica de a nu pierde prieteni și alea, da? Listă de pierdere avem fiecare, nu frică de a nu pierde tot felul. Cine ți induce teama în suflet? Meditează un pic la asta.
Nu trebuie să-ți bagi nimic în ceea ce nu-ți convine și nu-ți place, trebuie să fii observator detașat emoțional și să nu interferezi deloc cu asta, să fii undă și nu vei mai atrage în continuare nimic legat de asta. Da? Fă ce vrei, ce-ți place și îți convine, cu pasiune, plăcere, cu trăire emoțională și asta vei atrage în continuare în viața ta. Ceea ce îți place, lucruri pe care le efectuezi cu plăcere, evenimente plăcute și oameni plăcuți, prieteni adecvați. Da? Succes. Deci vă doresc succes la toți să puteți aplica în practică această învățătură, ca să zicem așa, da? Este metode, tehnici. Da? Urmărește și celelalte materiale legate de legea atracției, căci este un subiect foarte vast. Aveți și link-uri, da? Puteți comanda cărți despre legea atracției. Este vorba de legea atracției, învățăturile lui Abraham, deci cartea care e foarte bună, scrisă de soții Hicks, Esther și Jerry Hicks, da? În care Esther a ținut, a avut acces, să zicem, la aceste informații prin channeling, da? Deci a fost este în contact cu Abraham. Abraham înseamnă învățător, da? Și în lumea de dincolo există niște învățători, să spunem așa, educatori care a luat legătură Esther și aceste cărți sunt inspirate de acești învățători Abraham. De aceea și prima carte intitulată Legea atracției, învățăturile lui Abraham. Interesante, aveți aici sunt mai multe cărți. Așa, și aveți, da, playlist-ul meu YouTube, Legea atracției, manifestarea. Acum sunt vreo 62 de videouri cu acesta, care lecturarea videoului de față vor fi 63, voi pune și lecturarea aici în cadrul articolului. Abonează-te la canalul meu YouTube, să fii la curent cu noutățile din cele peste 150 de playlisturi, da? Deci ai link-ul, că dai click aici, ești pe canal, la fel aici poți vedea cele 150 de playlisturi. Ok, cu așa, citește articolul meu, Învățăturile lui Abraham, Legea atracției. Distribuie articolul dacă ți-a plăcut, distribuie video, deci donează dacă ți-a plăcut, susține ceea ce îți place. Ok, deci încheiem. Vă doresc să fiți cum vreți. Cred că, nu știu, unii, probabil, poate cu toții ne-am plictisit să fim continuu fericiți, într-o stare de fericire, dar probabil de-aia am și intrat în acest joc. Poate că venim dintr-o lume în care nu puteam fi nefericiți, nu, o lume în care nu există suferință, da? Deci spune un fel de paradis. Poate am venit suntem jucători, da? Care trăim într-un paradis și am intrat în acest joc al vieții să vedem cum este suferință, cum este o lume a suferinței, o lume în care nu-i paradisiacă, da? Să experimentăm așa ceva, că de fapt, privind în jurul nostru, vedem că nu suntem pregătiți, da? Ca și cum nu avem nicio pregătire, majoritatea dintre noi, pentru așa ceva. Alții par ori ar se specializa rapid, ori poate au venit din alte lumi, cu alte experiențe. Glumim, nu? Okay. Vă mulțumesc pentru atenție, pentru răbdare, cei care ați ajuns până la final, și vă doresc să aveți în continuare, deci, o zi minunată.